Bună dimineața și pacea Domnului și bine ați venit în locașul de închinare. Vă invit în numele Domnului Iisus să deschidem minutele de rugăciune și școala de sabat cu imnul 192. Doresc ca ta prezența. Pentru dimineața aceasta am ales un pasaj din Psalmul 103 pentru meditație. Domnul este îndurător și milostiv, îndelung răbdător și bogat în bunătate. El nu se ceartă fără încetare și nu ține mânia pe vecie. Nu ne face după păcatele noastre, nu ne pedepsește după fără de legile noastre, ci cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât este de mare bunătatea lui pentru cei ce se tem de el. Cât de departe este răsăritul de apus, atât de mult depărtează el fără de legile noastre de la noi. Cum se îndură un tată de copiii săi, așa se îndură Domnul de cei ce se tem de el. Amin. Să ne rugăm. Bunule Părinte, Dumnezeul cerului și al pământului, în numele și meritele Domnului nostru Iisus Hristos, ne prezentăm în fața Sfințeniei Tale și în această dimineață sfântă de sabat să ne închinăm Ție, Tată, să-Ți aducem laudă, slavă și închinare, că numai Ție Ți se cuvin. Să-Ți mulțumim, Doamne, pentru grija ce ne-ai purtat-o fiecăruia dintre noi. Am trecut prin multe și prin bune și prin rele. Tu ai fost lângă noi, ne-ai ridicat, ne-ai binecuvântat, ne-ai dat să mâncăm, ne-ai dat sănătate. Îți mulțumim, Doamne, pentru aceste daruri minunate. Te rugăm, Tată, și în aceste clipe să fii cu noi, să reverși Duhul Tău cel Sfânt, să lucreze la inimile noastre, să putem să înțelegem cuvântul Tău și să facem sfântă voia Ta. Te rugăm, Doamne, și pentru toți membrii bisericii, să fii cu fiecare și pentru cei care n-au putut să vină în casa Ta de rugăciune, să simtă și ei bucuria sabatului, pentru toți bolnavii poporului Tău, pentru
familiile noastre, pentru soții noștri, pentru copiii noștri în mod special, Doamne, care avem o mare responsabilitate, Te rugăm să fii cu ei, Doamne, să-i întărești în credință, să vină în casa Ta de rugăciune. Pentru toți cei care au plecat de la credință, Doamne, întoarce-i înapoi în casa Ta de rugăciune, Doamne. Îți mulțumim, Tată, și ne predăm Ție, iar acum Te rugăm să binecuvintezi și solul Tău, Doamne, să ne spună cuvântul Tău ca de la Tine venit. Pregătește-ne mintea și inimile și voia Ta să se facă în toate și Te-am rugat în numele și meritele Domnului nostru Iisus Hristos și a Duhului Sfânt. Amin. Amin. Pacea Domnului! Vă spun un bun venit la biserică fiecăruia dintre dumneavoastră la momentele de rugăciune. Momentele de rugăciune, mi se pare că aceste momente sunt cele mai intime din viața de sabat a bisericii. Pentru că de obicei la momentele de rugăciune vin cei păcătoși. Și cei păcătoși care vin la momentele rugăciune sunt convinși că vin aici pentru că la Dumnezeu găsesc iertare. Găsesc îndurare pentru că Dumnezeul nostru este bogat în bunătate, care iartă și este aproape de noi în fiecare sabat după promisiunea Lui că unde sunt adunați doi sau trei, El este acolo. Aș vrea să vă propun în dimineața asta un experiment. Cei care mai venim luni seară la ora de rugăciune a bisericii am experimentat cu ceva timp în urmă. Aș vrea să dăm citire câtorva texte și după cum obișnuiam noi aș vrea să ne ridicăm în picioare ca să arătăm respectul cuvenit cuvântului lui Dumnezeu. Haideți să facem experimentul acesta. Vreau să citim Isaia de la capitolul 6, câteva versete. În anul morții împăratului Ozia, am văzut pe Domnul șezând pe un scaun de domnie foarte înalt și poalele mantiei lui umpleau templul. Serafimii stăteau deasupra lui și fiecare avea 6 aripi. Cu 2 își acopereau fața, cu 2 își acopereau picioarele și cu 2 zburau. Strigau unul către altul și ziceau, Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul oștirilor. Tot pământul este plin de mărirea Lui. Și se zguduiau ușorii ușii la glasul care răsuna și casa s-a umplut de fum. Atunci am zis, vai de mine, sunt pierdut, că sunt un om cu buze necurate. Locuiesc în mijlocul unui popor tot cu buze necurate și am văzut cu ochii mei pe împăratul, Domnul oștirilor. Dar unul dintre serafii mi-a zburat spre mine cu un cărbune aprins în mână pe care îl luase cu cleștere de pe altar. Mi-a atins gura cu el și a zis, iată, atingându-se cărbunele acesta de buzele tale, nelegiuirea ta este îndepărtată și păcatul tău este ispășit. Amin. Amin. Să ne ocupăm locurile. Mare este Dumnezeul nostru. El se poate atinge astăzi de fiecare dintre noi și să ne spună nelegirea ta este iertată, păcatul tău este șters și nu vom mai aduce aminte de ele. Cineva a afirmat că nu vine la ora de dimineață la rugăciune pentru că cuvintele și afirmațiile din rugăciunea celor care se roagă sugerează faptul că suntem cei mai nenorociți oameni, dar ce am făcut? Păcate de moarte, dar suntem ultimii oameni. Nu se poate așa ceva. Și de asta nu vine la rugăciune. Aș vrea să vă întreb ceva. Luați o zi din viața dumneavoastră, oricare, din săptămâna care a trecut, de exemplu. Și gândiți-vă foarte bine înaintea lui Dumnezeu. Ați făcut cel puțin un păcat cu gândul? Bun, o să vă mai întreb ceva. Ați făcut cel puțin un păcat cu vorba? Ați făcut cel puțin un păcat cu fapta?
Dacă ar fi să contabilizăm puțin după ce am auzit de la dumneavoastră, dacă ar fi să fi făcut cel puțin doar un singur păcat cu gândul, cu vorba și cu fapta. Știți câte păcate se adună într-un an? Peste 100.000, nu? Nu, peste 1.000. 3 păcate pe zi, 365, 1.000, aproape 100. N-aș vrea să merg cu contabilizarea mai înainte, dar gândiți-vă dumneavoastră, adunați 1.000, doar 1.000, la câți ani aveți? Da. Am venit aici convinși că Dumnezeu este singurul care poate ierta păcatul. Pentru că așa ne-a promis. Hai să vedem textul din Isaia 1:18. Așa ne-a promis El. De aceea venim noi aici. Isaia 1:18. Veniți totuși să ne judecăm, zice Domnul, de vor fi păcatele voastre cum e cârmâzul, se vor face albe ca zăpada, de vor fi roșii ca purpura, se vor face ca lâna. Așa ne-a promis El. De aceea noi suntem aici. Și hai să mai citim unul. Tot din Isaia 43:25. Să vedeți promisiunea lui Dumnezeu. Și pe baza promisiunii acesteia, noi am venit aici. Eu, spune Domnul, îți șterg fără de legile pentru mine și nu voi mai aduce aminte de păcatele tale. Să mai citim unul. 44:22. Eu îți șterg fără de legile ca un nor și păcatele ca o ceață. Întoarce-te la mine, căci eu te-am răscumpărat. Este în evidență puternic în acest text, ultima parte, căci eu te-am răscumpărat. Adică Dumnezeul nostru a plătit un preț pentru tine. Pe Dumnezeu l-a costat pentru tine. Tot din Isaia vreau să citim textul din 53:5. Să vedem ce l-a costat pe Dumnezeu. Dar El era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre cu care venim noi astăzi aici. Pedeapsa care ne dă pace a căzut peste El și prin rănile Lui suntem noi tămăduiți. Am venit aici cu speranța astăzi mai mult decât în oricare sabat, pentru că cele care au fost, s-au dus. Noi trăim în prezent, ziua de astăzi. Sabatul de astăzi este unul cu totul deosebit, pentru că am venit înaintea lui Dumnezeu convinși că prin rănile Lui suntem tămăduiți. Doamne, dă-ne și nouă pacea pentru care ai murit Tu. Pacea eliberării de păcate. Dă-ne, Doamne, astăzi, prin plecarea noastră înaintea Ta, tămăduirea fiecăruia dintre noi. În dimineața asta aș vrea să ne aducem aminte de legământul pe care Dumnezeu îl face cu noi. Și haide să citim textul din Evrei 10:16 și 17. Iată legământul pe care îl voi face cu ei după acele zile, zice Domnul. Voi pune legile mele în inimile lor și le voi scrie mintea lor. Și acum important, 17, adaugă versetul 17. Și nu-mi voi mai aduce aminte de păcatele lor, nici de fără de legile lor. Ați vrea să vi se întâmple promisiunea asta în viața dumneavoastră? Isaia, haideți să ne întoarcem la Isaia. De fapt am citit textul din 6:7, Isaia a ieșit de la templu cu păcatul șters. Când versetul 7 spune că a venit un serafim cu un cărbune și i-a atins gura cu el și spune, uite, în felul ăsta îți șterg nelegiuirea, îți dau păcatele la o parte. Și Isaia s-a întors de la templu acasă cu păcatele șterse, curat, o foaie albă, curată. Știți că aveți posibilitatea astăzi, când plecați de la biserica din Tei, să fiți ca o foaie curată, albă? Credeți treaba asta? Cum să nu credem dacă chiar în Noul Testament Domnul Iisus dă un exemplu?
Vă aduceți aminte de pilda fariseului și a vameșului. Vameșul spunea: Doamne, ai milă de mine? Și Domnul Iisus ce spune? Mai degrabă s-a întors omul ăsta neprihănit decât celălalt. Vreți să ieșim astăzi de la biserică curați, neprihăniți? Însuși Duhul Sfânt spune prin Apostolul Ioan. Haideți să citim ultimul verset după care ne vom închina lui Dumnezeu. 1 Ioan 1:9. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte și să ne curețe de orice nelegiuire. Avem posibilitatea ca să ne întoarcem acasă astăzi neprihăniți, iertați de Dumnezeu, curătiți și niciodată Dumnezeu să nu-și mai aducă aminte de păcatul nostru și de fără de legea noastră. Și plecând acasă curați, cu neprihănirea Domnului Iisus, aș vrea să citesc textul care urmează. Am auzit glasul Domnului întrebând: pe cine să trimit și cine va merge pentru noi? Aș vrea să auziți glasul lui Dumnezeu pe drumul către casă să vă spună: pe cine să trimit la vecinii tăi? La vecinii tăi. Și aș vrea ca răspunsul pe care îl dăm să fie pe măsura iertării lui Dumnezeu. Amin. Am vrea să ne plecăm pe genunchi și cred că este bine, este potrivit ca fiecare dintre noi în taină, în tăcere, să ne mărturisim orice păcat, pentru că în felul acesta să primim de la Dumnezeu curățire deplină. Haideți să ne plecăm pe genunchi. 2 minute ne vom ruga. Din ceruri, venim în numele și meritele Mântuitorului nostru scump Iisus să-ți mulțumim că în această dimineață ne-ai ascultat mărturisirile noastre. Să-ți mulțumim, Doamne, că ai luat aminte la rugăciunea noastră din inimă și că te-ai atins de fiecare dintre noi și ne-ai curățat de păcatele noastre. Vrem, Doamne, să-ți mulțumim din toată inima pentru că ne-ai făcut noi, ne-ai dat o inimă nouă și un gând nou. Aștept, Doamne, ca în orele care urmează, în zilele care urmează, să păstrăm această haină a neprihănirii Tale, albă și curată și nepătată. Dă-ne, Doamne, putere, pentru că noi suntem slabi. Dă-ne putere prin Duhul Tău ca să ne ținem strâns de Tine. Ferește-ne, Doamne, să cădem în ispite. Aștept, Doamne, ca biruința pe care Tu ai dat-o apostolilor, dă-ne-o și nouă în fiecare zi și ajută-ne, Doamne, ca legați de Tine să ne putem transforma inimile noastre, gândurile noastre, atitudinile noastre, faptele noastre după modelul Tău. Dă biruința aceasta în viața fiecăruia dintre noi, pentru că Te rugăm în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin.
Pacea Domnului Iisus. Raportul școlii din sabatul trecut s-a intitulat Prietenii Lui. A avut Domnul Iisus Hristos prieteni? Ce credeți? A avut. Așa este. Domnul Iisus și-a ales încă din primele zile ale lucrării sale câțiva oameni care să fie lângă El când propovăduia Evanghelia, când învăța mulțimile și le slujea. În viața sa pe pământ, Domnul Iisus a scos demoni, le-a dat speranță celor deznădăjduiți, i-a învățat pe oameni cum să manifeste dragostea divină, a liniștit furtuna, i-a eliberat pe oameni de sub stăpânirea demonilor și multe alte minuni. Ce fel de oameni și-a ales Domnul Iisus Hristos? Erau oameni puternici? Oameni slabi. Amin, așa este. Ne mirăm când El a decis să-și ia drept ajutoare niște oameni cu atâtea defecte de caracter. Pe de altă parte, ne dăm seama că nici n-ar fi avut de unde să aleagă oameni desăvârșiți, pentru că toți oamenii sunt ființe căzute în păcat. Până și ucenicii Lui învățau și pricepeau greu. Deși îl iubeau și îi admirau caracterul, credința lor că El era Fiul lui Dumnezeu era șovăielnică. Referirile lor frecvente la tradițiile strămoșilor și interpretările greșite pe care le dădeau cuvintelor sale arătă cât de greu le era să scape de superstiție. Ce ne spune reacția lui Petru despre caracterul lui atunci când Domnul Iisus se afla în corabie? Pleacă de la mine. Reacția lui este admirabilă. Este asemănătoare cu reacția pe care a avut-o Iacov când s-a luptat cu îngerul. Exprimă aceeași conștientizare a prezenței divine și același simțământ copleșitor că era nedemn de ea. Când a înțeles că Domnul însuși era acolo, Petru s-a aruncat la genunchii lui și i-a zis: Doamne, pleacă de la mine, căci sunt un om păcătos. Credința este un dar de la Dumnezeu pe care oamenii îl pot primi sau îl pot refuza. Aceasta pentru că Satana este real și depune eforturi ca să ne determine să ne îndoim și să nu credem. El știe că mântuirea este prin credința în Hristos și face tot ce-i stă în putere pentru a ne abate de la această credință. Din fericire, și să nu uităm nici când acest lucru, Iisus este infinit mai puternic decât diavolul și dacă ne prindem de El, cel rău nu ne poate înfrânge. Amin. Căutând un imn cu care să încheiem școala de sabat, am găsit un imn pe care eu personal nu l-am auzit cântat niciodată și vă invit să îl ascultăm și după aceea o să-l învățăm. Este 425. Oh,
425. Sper că vă place. O să îl învățăm acum și dacă vă place, îl cântăm și la sfârșit. Dacă nu, cântăm altceva la sfârșit. Da? Ok. Da, sigur. Ascultăm pianul. Plăcut, o cântăm și la sfârșit. Dacă nu, cântăm altceva. O cântăm și la sfârșit? Ok. Acum, pentru o săptămână aceasta am avut de studiat Marea Luptă în timpul Bisericii Primare. Vă las să studiați în cadrul grupelor acest studiu. Domnul să vă binecuvânteze. Amin.